for the sake of everyone here. I have a question. Oh. Quick question. If the book of Proverbs, it has been picked up, she knows, do you check it out, the book, or we just leave it there? Excellent question. And what I În limba do română. is, Da, deci întrebarea mea este așa, dacă Ana a știut, da, a ales cartea, știi, întrebarea mea este, mai pune cartea aici, asta, sau o scoate din linie, din joc? Do you take it out of the line or do you leave it no, there? no, we leave it like this, Deci o las acolo. but when both people have chosen it and they know it's the son, then we turn it around for good. Deci, având în vedere că a fost numită, este știută, este întoarsă și ambele jucători știu. Nu, dacă după ea de ales, dacă el și alege și acum amândoi știi că este fiul acolo, atunci lăsăm cu cuvânt de fiul. Dar doar după ce el a ales. Și el ales. Ok. Now, Anna, I'm going to help you a little bit. We already know Noi deja știm. there's nothing behind Mark. Știm deja că în cărți. You don't want to help him. So, because you know that this is the son, Pentru că știi că acolo este în spatele cărții Proverbe este. but you can't win, Dar nu poți câștiga. you pick one that you already know is blank. Dacă deja ai what? You pick one that's empty, it's blank. Alegi una care este goală. Deci, why? Why? Because if she picks one now that we haven't seen and it's the father, now he knows where to find the father. But because she didn't go in order, she can't win because you have to go Father, Son, and Holy Spirit. Okay? Un indiciu degeaba. Da. Right, it would give him a hint. Yes. So Anna, pick Mark. Okay. Mark is nothing. Okay? So now we turn back Now, all I have a around. question. So each time should you be saying something about the book? I usually do. I will say like Mark is a New Testament gospel. Deci întrebarea lui Jen a fost în felul următor. Ar trebui să menționăm pentru fiecare carte ce reprezintă cartea aceasta, este o carte istorică, cartea înțelepciunii, cartea Song, whatever it is. I might say Aș spune, that the Gospels are the life and teaching of Jesus, da, Evangheliile sunt învățătura despre Domnul Iisus Hristos. reinforcing that learning. Așa reîmprospătezi. So each time you say something about the book. Yes. Așa că de fiecare dată când o carte este numită, trebuie să menționați despre ce este cartea. Ceva despre, da? Cum a spus Evangheliul Domnului Iisus Hristos, așa mai departe, da? Using this chart, Folosind acest tabel. okay, to help reinforce Pentru a ajuta de reîmprospăta the JBQ questions. întrebările JBQ-ului. Okay. Now, Acum. there you are. Okay. I couldn't see. Danny, we know, although I'm not going to tell you, I'm not going to help you. We know where the son is, but we're still looking for the father. Dar încă căutăm cuvântul tatăl. Ezra, down the bottom. Ezra is Ezra este cartea despre nothing. Este nothing, dar Okay. ce Anna? reprezintă? What reprezintă Ezra? Oh, Ezra, Despre ce este cartea Ezra? Este Old Testament Dar nu dacă e mic sau mare, cred că e mic. history. It's about da? este Old despre Testament history. istoria Old lui Testament Hristos, history. da? Istoria Which is on this chart. care este menționat în acest tabel. Okay. All right. So Anna, your turn. Acum, Ana, este rândul tău. You're looking for the father. Te uiți pentru cuvântul tatăl. Cauți. Daniel. Daniel. Right over here. Daniel is Daniel este... nothing. Ah. Can I give a hint? No, you can't give him any Okay. hint. It might be in I try to... Okay. Știți cum? E o logică aici. Go ahead. It might be in the books of New Testament. Oh, sure. It could be, yes. But it might not be. I'll tell later. Okay. Nu ideea că este în Biblie, ea a ales orice cu cartea, înainte jocul. Nu este că e scris în Biblia, ea a ales orice carte.
La asta Nu m-am știu gândit chestie eu la cronologică despre teologie și doctrină, pași în care, de etapele așa și așa. Da. Old Testament, New Testament, New Testament, Old Testament, Old Testament. Nu, Vechiul Testament așa, da. They're all mixed up. Sunt toate mestecate. They're all mixed up. Da, So, eu Danny, your turn. da, tot Daniel. Neemia. Nehemiah, up on the top there. And Nehemiah is nothing. Nothing. Anna. Stars. Oh, wait. Ok, Neemia. Ea este istorie. Old Testament history. Da. Okay. What are we doing again? Psalms? Okay. Sam. Psalms is Old Testament poetry. Este o carte de poezie. Still nothing. This is great. Nimic. This is great. This is working perfect. Danny, Iuda. Iuda. Jude. Say something about it. Jude is one of the general epistles in the New Este Testament. general în Noul Testament, da? And Jude is Anna. Ana. Cum? Mai sunt 4 cred. Yeah. Da. Which Apocalipsa. one? Revelation? Revelation, okay. Say something. Right. Now, Revelation is the only book of New Testament prophecy. Testament care este o carte profetică. But wait. It was also the Dar junior este de Bible quiz asemenea, question. este o întrebare. It is one of the books of the Bible written by the Apostle John, Este una din cărțile scrise de Apostolul Ioan, which is the JBQ question. care este întrebarea JBQ. But it is again nothing. Now, before we go to Danny's turn, how many of Înainte de you a right merge now la, care dintre voi, înainte de a merge la Dani din nou, care dintre voi are thinking about where the Father and the Holy Spirit are? gândiți unde este la tot? That's what I want. Asta ce vreau, Danny. ca fiecare să fie obligat. Levitic. Levitic. Leviticus. Say something about it. Okay, now, Leviticus, Cartea Levitic Old este, Testament law. este legea Noului Testament, Vechiului Testament. Okay, and it is, we're running out of options. Anna, John, the Gospel of John, one of the New Biblia, Testament, Evanghelia după Ioan, one of the 4 Gospels. una dintre cele 4 Evanghelii. John is nothing. This is perfect. Danny, Dani, Osea. Hosea, Old Testament minor prophet, one of the 12 minor prophets. It is the Holy Spirit. Now, Danny, Dani, acum you have to take another turn, ai dreptul la încă o rundă. but you cannot win. Dar tot nu pot să Ok, câștigi. Geneza. Okay, Genesis, we've already saw that. We know there's nothing behind it. Very good play. You don't want to help her. Nu vrei să o ajuți pe ea. But now, if you can find the Father, Acum you dacă could poți win. găsi cuvântul tău. See something about it. Anna, Second John. Second John. This is one of the New Testament epistles, one of Este the general epistles, una dintre epistolele written by the Apostle John. scrisă de Apostolul Ioan. Second John. She has not won yet because now she has the Father. Can she find the Son? Acum trebuie să găsesc Proverbs. Proverbs? Proverbe. Okay, is Proverbs the Son? It is. Deci are așa ai dreptul la Is Hosea. Where in the Bible is the Holy Spirit? It is in this case. So now, Anna, Așa că Ana, congratulations. You win the first one. question is, Okay. it's about